Pentru a atrage atenția asupra importanței tratamentului în cazul acestei boli, Daniel Andrei participă la dezbatere organizată la nivel național cu reprezentanții Ministerului Sănătății. Andrei spune că sunt probleme grave și au nevoie de ajutor și de susținere. Sigur că încă ne confruntăm cu lipsa acestuia, lipsa tratamentului, pentru că nu e într-o cantitate suficientă. Dar nu se poate, până la urmă, nu se poate să se rezolve peste noapte orice problemă. Din păcate, sunt pacienți care nu primesc așa cum ar trebui să primească. Adică pentru că, în mod normal, poți să tratezi hemofilia la standarde, să ai tratament optim, trebuie să faci de 3 ori pe săptămână. Factor. Și dacă nu se face de 3 ori pe săptămână, există riscul că totuși acea articulație, da, care este afectată, să se degradeze în timp. Odată născut cu hemofilie, un pacient se confruntă cu manifestările bolii care devin chinuitoare în lipsa tratamentului cu factor. Pot apărea sângerări la nivelul mușchilor, iar pentru copii, joaca, mersul pe bicicletă, drumețiile, în notul sau orice mișcare bruscă comportă un risc de sângerare. Atunci când faci un efort, orice fel de efort, fie că urci niște trepte, da? Fie că te lovești, faptul că te atingi de o masă când mergi, se poate întâmpla, sau să faci un efort mai mare, da? Se produce o sângerare la nivelul articulațiilor sau la nivel muscular. Acea sângerare trebuie oprită într-un fel și poate să fie oprită doar cu factor de coagulare. În momentul în care tu nu ai acces la acest tratament, acea sângerare nu se oprește. Sigur că întrebarea legitimă este bun, dar până la urmă ce se întâmplă? Mori? Sigur că dacă ai o sângerare internă, atunci poți să mori, da. Sau dacă ai o lovitură la cap, cum s-a întâmplat, de exemplu, cu fratele meu Mircea în urmă cu 3 luni de zile, a avut un accident și putea să moară în câteva zeci de minute dacă nu se intervenea cu factor 8. Un tratament efectuat cât mai repede duce la prevenirea eventualelor suferințe și complicații de mai târziu. Nicușor Ciolacu are 57 de ani și vine de la Tismana la Târgu Jiu pentru un bilet de trimitere necesar pentru a lua tratamentul. Trebuie să avem în fiecare lună de la medicul de familie, trebuie să luăm bilet de trimitere. Și trebuie dus la medicul de familie, venit aici 30 de kilometri, după aceea iară urcă sus, iară coboară, iară du-te încolo, deci. Și va vrea ca să avem acolo și noi în frigidierul nostru tratamentul. Câteva sticluțe de tratament ca să putem și noi când avem nevoie atunci să ne facem fără probleme, ca să ne mai ducem pe 30 de kilometri să umblăm pe drumuri. Noastră de unde sunteți? Din ce localitate? Din Tismana. Da, 30 de kilometri. Veniți din Tismana, da, la Târgu Jiu. Da. Destul de greu, adică vă ia mult timp pe drumul. Da, nu putem să ne ducem, trebuie să urcăm în sus, trebuie să... E o birocrație mai complicată. Și da, cu bilete de trimitere trebuie dus și aici, a făcut foaia, a făcut cutare, e mai complicată treaba.